Biblia. Din mii și miliarde de volume, din tot ce oamenii au scris cândva, mai scumpă și mai prețioasă decât ori și ce pe lume, e cartea vieții, Sfântă Biblia. Prin ea cunoaștem azi pe Creatorul. Prin ea cunoaștem tot ce s-a făcut. În ea se oglindește viitorul și sutele de veacuri ce au trecut. Prin ea Biblia vorbește Domnul omenirii și spune să se întoarcă, să se întoarcă din păcat. Din ea țâșnesc izvoarele iubirii și sângele ce ne-a răscumpărat. Ea nu e o carte ca și celelalte, ea e cuvântul celui veșnic sfânt, e taina bucuriilor prea înalte ce a lăsat-o Domnul pe pământ. Și cartea aceasta, Biblia, e plină de îndurare și îmi spune mie că sunt păcătos. Și eu am fost sortit pentru pierzare, însă în locul meu, în locul meu muri Hristos. O, câtă pace, câtă fericire în cartea aceasta, Biblia, în cartea aceasta sfântă am găsit oceane, mări și fluvii de iubire în sufletul meu gol au năvălit. Viața mi-a umplut-o de lumină și în pieptul meu un cer întreg a pus, m-a ridicat din pulbere și tină și mi-a îndreptat privirea spre Iisus. Mi-a dat putere să-mi iau crucea în spate, mi-a dat ce alte cărți nu pot să-mi dea, belșug de pace și de bunătate am câștigat, am câștigat citind mereu în ea. O, carte sfântă, Biblie divină, te ador, te prețuiesc și te voi iubi mereu. Pe calea îngustă tu îmi ești lumină și pașii mi-ndrept spre Dumnezeu. Prin cartea aceasta, Biblia, poți primi iertare și tu, ascultătorule iubit, și viața ta va fi o binecuvântare așa cum tu nici când, nici când nu te-ai gândit și vei vedea că Domnul e iubirea și-l vei simți lucrând în viața ta, descătușat de tot, de tot ce înseamnă fire pe el, cu bucurie îl vei urma. O, nu respinge harul mântuirii, nu refuza chemarea ce auzi, întoarce-te, întoarce-te, întoarce-te din besna rătăcirii și nu încerca, nu încerca de Domnul să te ascunzi, căci soarele și luna vor dispare, se vor topi și soarele și pământul, dar neclintit rămâne va în picioare pe veci de veci al Domnului cuvântul. Amin.